Spaniolii se mândresc cu trofeul mondial la fotbal, iar noi cu moldovenii care lucrează pentru această țară. Dar nu numai migranții ne duc faima în peninsula iberică. Vă prezentăm în campania Am cu ce povestea primului și deocamdată a singurului moldovean care a ajuns să joace la echipa Villarreal din Spania. Dan Ojoc are doar 15 ani, dar valorează deja 1 milion de euro, adică aproximativ cât câteva zeci de fotbaliști din campionatul intern al Moldovei. Istoria campionului iberic începe la Corjova, acolo unde a bătut mingea printre găini și gâști. Moldova se plâng mulți sportivi că nu au condițiile necesare pentru un sport, dar dacă încerci să-ți place fotbal, sport, nu e necesar să ai toate condițiile cele mai bune din lume. Îți poți să ajungi fotbalist cu condiții care le ai. În urmă cu 7 ani, Dan a plecat cu părinții în Spania, atunci era un simplu elev emigrat din Moldova, acum este mijlocaș la Villarreal și valorează, potrivit contractului, cel puțin 1 milion de euro. Noi jucăm 4-3-3, unul dintre la pare care conduce tot. Eu sunt cel care conduce, organizează joacă. Colegii mei de echipă mă numesc Dan, dar la familie, la legitimație, când pronunță o joc, nu pronunță o joc, când pronunță litera J, pronunță H, o hog în pronunță. Este singurul moldovean care joacă pe terenul lui Diego Forlan, desemnat cel mai bun fotbalist al campionatului din Africa de Sud. Puțin știau unde sunt Moldova, mi-am spus că unde se află, bine, ca moldovan, sunt mândru că sunt moldovan. Asta e. După 7 ani petrecuți în Spania, tânărul moldovean are deja alură de iberic. Când merg aici prin Chișinău, toți uite straniu la mine, la păr, toți cu părul scurt, nu știu. Pe acest stadion, care seamănă mai mult Atoloac, a făcut primii pași în carieră viitorul campion al Spaniei. Aici s-a antrenat timp de câțiva ani împreună cu prietenii din copilărie. Acum Dan joacă pe una dintre principalele arene din Europa, iar consătenii îl privesc ca pe un idol. La Corjova, Ștefanel, colegul de clasă al lui Dan, se uită cu admirație la moldoveanul iberic ori de câte ori acesta revine acasă. Dan e un prieten bun, a fost cu mine într-o clasă, la recreație, venea totdeauna pe teren, alerga. Copilăria a fost bine cu dânsul. Tu ai vrea să ajungi și tu să joci la Villarreal? Da, aș dori foarte mult să ajung ca dânsul. Sunt foarte bucuros că așa, de la noi din sat a ajuns așa de sus. Satul nostru, în Corjova, este acum vestit și chiar și în Spania. Mulți locuitori din Corjova nici nu bănuiesc unde a ajuns consăteanul lor. N-am știut, am auzit, dar n-am știut. Dan continuă să spere că va ajunge și mai sus. La majorat se vede la Barcelona, unde de fapt a și fost testat. Barcelona mie ne-a spus că la anul vin, numai decât la Barcelona. Noi sperăm să ajungă într-un care i-am pus scopul meu și scopul băieților care vor, noi vrem la Barcelona. Soy Dan Ojoc de Corjova y un saludo para todos los amantes del fútbol.